Amnones. Hristos se naște măriții, Hristos din ceruri întâmpinații, Hristos pe pământ înălțați-vă. Laudați-l, popoare, că s-a preaslăvit. Fiului celui născut, fără stricăciune din Tatăl, mai înainte de veci, iar mai preurmă din Fecioară, întrupat fără sămânță, lui Hristos Dumnezeu să strigă, Cel ce ai înălțat fruntea noastră, Sfânt ești, Doamne. Și floare din trânsul Hristoase, din Fecioară ai odrăsit, ce lăudat din muntele cel cu umbră deasă, venit ai întrupându-te din cea neispitită de bărbat, cel fără trup și Dumnezeu, slavă puterii tale, Doamne! Dumnezeu fiind păcii, Tatăl îndurărilor, pe Îngerul Sfatului Celui Mare, dăruindu-ne pace, l-ai trimis nouă. Deci, povățuiți fiind la lumina cunoștinței de Dumnezeu, de noapte mânecânte mărim, iubitorule de oameni. Din pântece pe Ionan lepădat fiara mării, precum la lua, și în Fecioară sălășlăindu-se cuvântul și trup plut, a ieșit păzindu-o nestricată, că cel ce n-a pătimit stricăciune, pe ceea ce l-a născut a păzit-o nevătămată. Nebunească poruncă, nebăgându-o în seamă, de groaza focului nu s-au spăimântat, ci în mijlocul văpăi stând au cântat. Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Să dăm bine, să cuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și preanățându-l întru toți vecii. Cu
cei mai presus de fire, că n-au ars pe tinerii pe care i-a primit, precum nici focul Dumnezeirii pe tecele fecioarei în care a intrat. Pentru aceasta cântăm, strigăm, să laude toată făptura pe Domnul și să-L prea înalțe întru toți vecii. Mărește suflete al meu pe cel din fecioară și în peșteră născut Hristos Împăratul. Taină străină văd și prea mărită, cer fiind peștea, scaun de heruvim fecioara, este asă nășluire, pentru care s-au culcat cel de încăput Hristos Dumnezeu, pe care lăudându-L în mări. Hristos se naște măriții, Hristos din cer.